ce le zice. Și că m-am trezit, eram pe mustața unui motociclist. Ești cel mai tare. Ușor cu inima, că e fragilă. Să nu mă lovești. Serios, cu tine mă înțeleg și mai bine. Ești ce am nevoie. Serios? Da, nici părinții mei nu mă cunosc atât de bine ca tine. Ești ca fratele meu. Nu cred, Victor. Tata m-a lăsat să fac ziua anul ăsta. Doamne, și dacă ai ști cât m-am rugat de el? De cum spuneai mie, în două bancuri, făceai de două ori ziua, pe an. Hai că trebuie să plec, că trebuie să mă duc la mall să iau niște haine. Vrei să merg cu tine? Știi, am ochiul format. La două săptămâni schimb garderoba, da. I-am promis Raisei că mă duc cu ea. Am înțeles. Iar tu, bă, cap de pătrăgică. Bă, ia să-mi vișura din fața mea, te rog, că mi se... Vreau să proace apă și... Fată, tu ai mirosit la lucruri mult mai nasole decât ăsta. Hai, Raisa. Hai să mergem. Pa, Victor, te sunt mai târziu. Uite, asta îmi place. S-o pun pe Insta. Ce e asta? E un mim, mi l-a trimis Victor. E funny, nu? Eu nu înțeleg de ce umbli tu cu umflatul ăla. Raisa nu-i mai spune așa. Ce, umflat? Păi e un umflat. Da, dar nu e vina lui, așa a fost întotdeauna. E cu atât mai rău. Adică, dacă așa a fost întotdeauna, trebuia să schimbe asta, nu? Știi că și fratele meu a fost gras, doar că a slăbit pentru că a făcut sport. Robert! Ce faci aici? M-am avut test la mate și am plecat că n-aveam chef. Da? Și cine e prietena ta? E Alma. Eu sunt Alma. Sunt colegă cu Raisa, ne-am mai întâlnit. Da? Ciudat. Nu-mi aminte să fi văzut o fată așa frumoasă. Dă-i sau cum face? Ce faci, tată? Oh, cu treabă. Mi-a venit o mașină cu o urgență. Mama e acasă? E, cum să nu fie? Hai, du-te de mântul, că a făcut niște sărmale bune de tot. Du-te, hai. Du-te până o să răcesc, că ți-o fi foame. Hai. Auzi, tată, tu nu vii? Stai când termin aici. Da? Pune și mie două sarmale. Bine, toți. Iubitul meu, mică, dragul. Hai, mamă. Da, hai, mamică. Haide. Ce faci cu ele? Bine, mamă, de la școală. Dar ce-i cu tine? Ești supărat? N-am nimic, mamă. Ești obosit? Nu. Hai la mamă. Mănâncă băiatul și vorbim cât mănânci. Da? Hai că te-a supărat pe tine cineva. Nu, mamă. Nu mai am 5 ani să mă supăr în orice. Dar ce, ți-a zis cineva ceva? Te-a supărat cineva? Hm? E vorba de o fată? Te-ai îndrăgostit? Cine? Fata lui Florin? Cum o cheamă? Alma? Da, mamă, e o super fată, numai că mă vede doar ca pe un prieten. Te iubesc, că cine să nu iubesc fetișoara lui mama, iubitul lui mama? Am o idee. Peste două săptămâni e ziua ei și vreau să iau ceva.
Vrei să te ajut? Nu, mama, am nevoie de bani. Dar să știi că puteam să te ajut. Alma nu se uită niciodată la tine. Nu ești în nasul ei. Nimănui nu-i plac grași. Elefantul de Victor. Victor e prietenul meu cel mai bun, n-am cum să nu-l chem. Ok, în primul rând, iac? Și în al doilea rând, ce faci, petreceri de țărani? Ce, îl chem pe Victor la restaurant de fițe sau ce? Să-ți ceară priftie, să te facă de râs, nu? Dar Victor nu e așa, Victor e sensibil, e deștept. Ai, mă, sorocuțul de Victor. Ce, ai nevoie de el să țină de mânuță? Da, mă, o să stea să-i țină după tine toată ziua și... Nu cred că o să-i convină lui Robert asta, dar... Robert? Da, era surpriza mea pentru tine, dar... Dacă nu vrei... Nu, mi-ar plăcea să vină. Da? Ok. Păi atunci, Victor, zboară de pe listă, că n-avem nevoie de graș la petrecere. Pa, pa, Victor! Așa. Victor! Victor, stai! N-ai ieșit toată ziua din cameră. Ți-a dus mama să mănânci ceva, să nu te roată la stomac, mămică. Mamă, nu mi-e foame. Băi, celul, nu, mamă, studios și frumos. Să nu-ți fie foame, mănânci. Te rog frumos, mamă, nu te usure stomacul. Lasă mama aici mâncare, da, mamă? Bine, mamă, mănânc mai târziu. Da, mamă? Da. Ok, atunci Victor zboară de pe listă, că n-avem nevoie de graș la petrecere. Pa, pa, Victor!